Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iisus, tu vii din nou, Iisuse, ca să te naști în lumea mea. Atunci ți-au dat un graj și o iesle, dar astăzi nimeni nu ți-ar da. Și în taină îți aud chemarea și glasul tău, Iisus iubit, mă chem la iestea ta, căci magii și cu păstorii n-au venit. O, vin, dar aur n-am, Iisuse, nici smirnă, nici tămâie doar, ca magii buni de altădată veniți ca să-ți aducă dar. Dar am o inimă, Iisuse, și cât aș vrea să-mi vii în ea, ți-o dăruiesc întreagă ție, să fie în veci de veci a ta. Ți-o dăruiesc întreagă ție, să fie în veci de veci a ta. Și am dorit să citim un verset din Psalmul 40, acest psalm care am spune noi că este al oastei Domnului, de unde a fost inspirat Părintele Iosif cu acest salut al oastei. Să se bucure și să se veselească în tine toți cei ce te caută, cei ce iubesc mântuirea ta, să zică, slăvit să fie Domnul. Prea iubiții noștri părinți, iubiți frați, iubite surori, cu dor am așteptat această bucurie. Tare mult am dorit ca bucuria noastră și a micuțului Eusebiu Mihail, finuțul nostru, am dorit să fie împreună cu părinții, cu frații, cu surorile noastre, deși așa ca naș ne simțim atât de nevrednici. Aceasta credem că este numai mila și bunătatea Domnului. Cât de bun este Domnul că ne-a rânduit prilejul acesta și atâtea prilejuri binecuvântate de adunări, de sărbători, de câte ori ne-am venit noi la aceste prilejuri, atât de apăsați, atât de îngreuiați, atât de chinuiți sufletește, dar cât de ușurați, cât de mângâiați, cât de despovărați am venit noi înapoi. La câte adunări n-am fost, la câte sărbători, la câte comemorări ale părinților noștri. N-am fost noi și am simțit lucrarea Duhului Sfânt. Și am zis, Doamne, am mai fost la multe adunări, la multe strângeri frățești, dar parcă ca data aceasta nu am simțit niciodată că ești atât de prezent, atât de aproape. Câte prilejuri minunate nu ne-a rânduit nouă Domnul de când El s-a îndurat de noi. Ne amintim cu drag de sărbătorile, pentru că suntem în preajma acestor sărbători ale nașterii Domnului. Ne amintim cum zeci de ani a fost, cred că sunt 10, 5, 12 ani de când ne aminteam zilele acestea, cum mergeam la cei în suferință, cei în necazuri, la spitale, la azile de bătrâni, la cei în suferință și mergeam împreună cu frații și cu surorile noastre să-i mângâiem pe cei în suferință, cu un colind, cu o cântare, cu o lacrimă, cu o carte, cu un pachet. Și spuneam noi, mergem să le facem bucurie celor care au nevoie. Dar ce fericiți venim noi la casele noastre. Acum nu ne mai dau voie. A fost o vreme și pentru lucrarea aceasta. Ne gândim la acest copilaș și ne gândim și la starea noastră din tinerețe, de copilaș, când mergeam alături de părinții noștri la biserică și la adunare. Dar după care vrăjmașul cu ispitele acestei lumi ne-a rupt din biserică, ne-a rupt din adunare și n-am mai dorit părtășia cu frații. Și a trebuit să vină acea zi neuitată în viața noastră, în fața tuturor acestor sărbători, acestor bucurii care le-am amintit,
stă o sărbătoare neuitată în viața noastră, ziua când s-a îndurat Domnul de noi, ziua când dragostea și mila Domnului ne-a sensibilizat inima, ne-a lăcrimat ochii, ne-a muiat genunchii noștri și am căzut la crucii Mântuitorului și ne-am predat Domnului cu hotărâre și legământ, răspunzând chemării Domnului. De aceea, iubiții noștri, frați, suntem cu acest prilej de botez și ne gândim că părinții s-au pregătit din timp pentru acest copilaș. S-au pregătit cei dragi din casa lor, din familia lor, cei care sunt mai aproape, cu post, cu rugăciune. Și uitați, adunarea este plină, câte suflete de părinți, de frați, de surori, câte suflete scumpe nu l-au așteptat pe acest copilaș să ne putem bucura de venirea lui. Dar ne gândim că peste câteva zile are să se nască Fiul lui Dumnezeu. Pe El nu va aștepta nimeni. Pe El va aștepta doar iestea sărăcăcioasă. Ar fi dorit și Maica Domnului și bătrânul Iosif să-i aștepte cineva. Poate erau și ei înfrigurați, înfometați, obosiți de atâta drum. Dar pe ei nu i-a așteptat nimeni decât un graj. Așa de frumos spune fratele Traian, o fi spus Maica Domnului cu lacrimi în ochi. Un graj pentru Fiul lui Dumnezeu? Cât ar trebui să o prețuim și să o cinstim noi pe Maica Domnului numai pentru acestea? Așa spune fratele Traian. Cât a suferit ea, cât s-a rugat, cât a postit, cât a plâns la căpușorul lui, prunguțul lui Iisus. Pentru că și el a avut nevoie, ca om, să fie îngrijit ca orice copilaș. Da, dar el a fost om, dar și Dumnezeu. De aceea spune așa de frumos fratele Traian, că și el a avut nevoie de îngrijirea aceasta. Și lui a fost fric în iestea din Betleem. Și familia aceasta, spune fratele Traian, că era o familie săracă. De câte ori n-a trebuit Maica Domnului, a trebuit să-și dea hăinuța ei, să-l îngrească pe pruncul Iisus ca să-i fie cald. De câte ori n-a trebuit să-și dea bucățica de la gură, să o dea pruncuțul Iisus ca să crească. Ce pildă este Maica Domnului pentru noi, pentru soțiile noastre, pentru mamele noastre. Pildă vrednică de urmat. Așa cum ce educație i-a dat Maica Domnului, pruncuțului Iisus, că spune cuvântul lui Dumnezeu că la vârsta de 12 ani, când l-am găsit în templu, când îl pierduseră, să stea de vorbă cu mai mari Ierusalimului din vremea aceea. Cât de frumos a fost această lucrare de mântuire pentru noi, pentru toți. De aceea am vrea, cu un gând la fratele Traian, pentru finuțul nostru, Eusebiu Mihail, am citit exact din ceea ce a citit și fratele Viorel, din adunarea aceea de la Ogești, la botezul acela care tot în luna decembrie. Și mă gândeam câte cărți aveam în bibliotecă și m-am dus de la cartea aceea și am deschis și am găsit gândul acesta care aș dori să-l aduc în fața frăților voastre și pentru finuțul nostru, Eusebiu. Și spune așa frumos fratele Adrian că ce bine ar fi ca acest copilaș primul cuvânt să-l rostească să nu fie mama sau tata sau alt cuvânt, ci primul cuvânt să fie din gurița lui scumpă și dragă, Iisus. Când acest copilaș îl va iubi și va prețui pe Domnul Iisus mai mult decât pe oricine, va fi bucurie și pentru părinți, va fi bucurie și pentru biserică și pentru adunare. De ce, iubiții noștri, frații, noi, iubiții noștri, frați și surori, noi mulțumim din toată inima Domnului pentru toate și dorim ca din sărbătoarea aceasta, din sărbătorile care vor veni, să-L primim pe Domnul nostru Iisus în estea inimii noastre, așa cum spuneau frații aseară, și toată viața noastră să o punem în slujba Domnului și toate câte se vor mai face să fie spre slava lui Dumnezeu și spre mântuirea noastră. Amin, slăvit să fie Domnul! Amin.